Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Gina Bradea. Bine ați venit în bucătăria mea! Vă invit să pregătim astăzi împreună părjoane din piept de pui cu parmezan sau cașcaval. Este o rețetă simplă și gustoasă, care nu necesită mare îndemânare. Uitați-vă cât de bine arată! Ce folosim pentru această rețetă? Piept de pui, fără os și fără piele, 1 kg. 150 de grame de parmezan sau cașcaval răzuit, 2 ouă, o lingură cu vârf de mărar proaspăt tăiat sau pătrunjel, 2 linguri de pesmet, sare, cimbru, piper proaspăt măcinat și ulei pentru prăjit. Asta este tot. Rețeta este extrem de simplă. Cum procedăm mai departe? Tăiem pieptul de pui cât mai mărunt posibil. Am tăiat pieptul de pui. Acum adăugăm ouăle, parmezanul sau cașcavalul, verdeața tocată mărunt, pesmetul, o linguriță de sare, o jumătate de linguriță de cimbru, o jumătate de linguriță de piper proaspăt măcinat. Amestecăm totul. Punem ulei în tigaie la prăjit. Atât, nu foarte mult ulei. Vom folosi o lingură din aceasta specială pentru înghețată. O muiem în ulei. Când uleiul este încins, punem chifteluță. Le întoarcem pe partea cealaltă. Cum arată în secțiune? Vă invit la masă. Puteți servi alături de un sos tzatziki, un sos cu iaurt și castraveți murați, sau un sos de roșii. O să vă las rețetele aici de desubt. Puneți în mijloc și serviți cu toții. Este o masă delicioasă pentru prieteni și pentru familie. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Până la următoarea întâlnire vă spun la revedere!